Adăpostul pentru câinii fără stăpân care aparține societății Urbiserv poate găzdui, trata și întreține mai multe sute de câini. În această perioadă nu sunt mulți chiriași în padocul din cartierul Similească și datorită numărului important de adopții. Există un program de adopție lunar, aproape lunar, în funcție de numărul de câini adunați de pe domeniul public și în proporție de 90-95% acești câini sunt adoptați de persoane fizice sau asociații. Capturarea câinilor comunitari de pe domeniul public al municipiului se face la solicitarea telefonică a cetățenilor sau acolo unde este semnalată prezența unor câini agresivi. Din câte știu de la colegii mei, se intervine la apel telefonic și unde se sizăm număr mare de câini în anumite zone, intervenim punctual. Mai suntem un picuț restricționați de către asociații care protejează aceste animaluțe. În luna septembrie, un grup de parlamentari a depus un proiect de lege care prevede interzicerea eutanasierii câinilor fără stăpân care sunt sănătoși. Conform proiectului, câinii comunitari vor fi cazați în adăposturi până la revendicare sau adopție.